Salutare tuturor, numele este Narcis. Astăzi am început o nouă serie de Narcis World și m-am apucat ca lumea iar de gaming și iar asta va fi lumea noastră. Bă, ce tare, hai. Asta-i. Ești șmecheră? Da, ești șmecheră. Câți înmulțim astea, gata, pe... Dar sper să putem găsi diamante, că nu capit. Am nevoie să le înmulțesc. Da, fraților, am revenit cu noi episoade. Doar asta jucăm pe difficulty. Nu mai suntem copii. Așa că jucăm pe difficulty normal. Uite, mă, că mai este acolo. Bă. Și nu o să mă dau pe creativ. Vă promit. Dar Narcis World va fi postat de 2 ori pe săptămână sau ceva gen. Va fi postat lunea și vinerea. Deci să fiți activi pe canal și să puteți strânge măcar 3 sau 4 like-uri. Ce dracu, mă, deja au venit scheletele. Nu știu, aici va fi o casă ceva. Pune-o. Asta, așa, un crafting table. Ne facem un topoș, un târnăcou, pardon. Că uitați să facem ceva mai important. Iar dacă vreți să mai filmez, nu știu, poate că nu mai vreți. Oh. Hai, o să. Acolo sunt 3 copaci. Aoleu, până să ajungem acolo. Și să sperăm că peste câteva luni o să avem măcar 30 de abonați sau 40 ca să fac ceva special pentru voi. Doar pentru voi special. Să facem live sau ceva. Uite, văcuță. Să sperăm că ne ajunge lemnul ăsta. Pentru o căsuță sau ceva. Iar vă zic de acum încă o dată că nu o să mă mai joc pe creativ. Vă promit, o să dacă fac ceva o să fac off camera, dacă îmi vine ceva în minte. Uite. Hai să coborăm să luăm puțin de peșteră. Uite-mă că am ajuns. Vedem piatră multă și o să le facem chestii multe din piatră, pentru că altceva nu avem. Noroc că avem crafting, avem aici piatră, avem mâncare. Ce să ne mai dorim de atât?
să fac lemnul. Aici. Până când noi o să minăm, mâncarea se va termina. Să sperăm că o să găsim mâncare de multe ceva. Și știți că episodul 1 e plictisitor. Ce n-ai pe ce asta? A terminat. Vă mulțumesc. Ce n-ai mai ai? O mină. Cred că o să rămânem în mină numai după ce ni se termină mâncarea. Doamne, o dat norocul peste noi. Iar acum am revenit de-a... Iron! Ma. Am găsit o mină, frate. Cât de tare așa. Și logic că luăm un... Mâncare. Avem iron, fără stres. Avem tot ce ne trebuie ca să putem supraviețui. Doar că nu avem ceva cărbuni. Dar mult iron este pe aici prin mină. Destul cât să ne putem proteja. Chiar și următorul episod îl veți vedea vineri, cum v-am mai spus. Doar vineri, din păcate. Dar o să postez și survival games în meciuri în care câștigăm. Chiar după ce voi încheia episodul ăsta, o să mă apuc să filmez. Dacă vreți să aflați cum să postez, o să postez de 2 ori pe zi și promit acum nu mă mai las niciun gaming. Mă duc, chiar dacă suntem prea puțini și zice să mă las eu, dar nu mă las orice să spune voi. Brightness am. Să nu știu cum se vede. Holy. O 8 minute. Dacă vreți să vedeți cât e ora, e 1. Am send cum să urc sus. Am nevoie de o oaie. Uite, avem ce să înmulțim. Avem mâncare fără supărări. Da, vreau să fac ceva și ceva. Am nevoie de o lopată pentru asta. Vreau să merg iarăși până pe insula aia. Ok, nu mă prea pricep să conduc asta, dar mergem destul de bine. Decât așa, decât pe jos, mai bine așa. Uite-te, merge și asta ceva mai repede. Iar eu merg repede. O să facem un pod ceva.
Stați calmi. Aici o să facem ceva ferme cu animale. Sau mai bine zic să facem Minecraft. Și e fucking noapte. Iar eu trebuie să supraviețuiesc. Uite! Uite oaia! Mă! Unde ești oaie? Uite oaia! Vai acasă? Încă o insulă. Cred că pe insula aia e mai mare sau ceva gen. Ajungem acasă, ne punem la culcare și încheiem episodul. Așa. A căzut barca. Nu. Oh, fuck. Holy shit. Nu te uita la creeper. Dacă n-ai vrea să bug. Mă, da. Bine, hai să mergem să facem un pat. Dacă nu vrem să fie insula noastră. Holy fucking shit. Nu te uita niciodată la Enderman în ochi. Poate apare în fața noastră. Holy shit, s-a teleportat Enderman. Mam! Unde mă uitași, mă? Bă, mă sperie asta. Stați un pic că e sunul prea tare. Bă, frate, nici nu măcar îl pune viața. 40! Mă, da. Ok, păi, da. Cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați de like, nu ne afornați, iar până data viitoare, baftă la lume. Pa, pa!